Suntem din nou în direct, vedem astăzi, este o zi crucială pentru pacea din Ucraina. Doar câteva ore ne mai despart până când emisarul american Steve Witkoff va avea o întrevedere cu Vladimir Putin la Moscova. Alături de Witkoff va merge la Moscova și ginerele lui Donald Trump pentru a continua negocierile privind viitorul Ucrainei. Întâlnirea va avea loc după ce președintele ucrainean s-a aflat față în față cu trimisul lui Putin în Irlanda ca să stabilească condițiile de pace. Înainte însă, Zelensky a pus la punct detalii cu președintele Macron despre viitorul acordului de pace cerut de președintele Trump și așteptat cu nerăbdare de Putin. Printre cele mai înalte mize ale întâlnirii cu Macron au fost garanțiile de securitate ale Ucrainei. Negocierile pentru oprirea războiului din Ucraina au loc sub supravegherea liderilor europeni. Președintele ucrainean a fost primit de Emmanuel Macron pentru a mai pune la punct principalele direcții în negocierile de pace. So the question of territory and land is probably the most difficult. To be honest, this is something that we have spoken about in the past. Without the presence of European partners, it is quite difficult to make any headway, especially for the reconstruction efforts and rebuilding efforts, because that money is going to come from predominantly European partners. Ucraina a respins deja categoric cele mai râvnite revendicări ale lui Putin și condiții pentru a pune capăt războiului. C'est la responsabilité de votre président, personne d'autre. Quand on parle de garanties de sécurité, elles ne peuvent être discutées ou négociées sans que les Ukrainiens, dont c'est le territoire, soient autour de la table et sans que les Européens et l'ensemble des alliés de la coalition des volontaires soient autour de la table, puisqu'il s'agit des garants et puisqu'il s'agit aussi de la sécurité du territoire européen. Il faut terminer cette guerre de manière digne. Et si aujourd'hui tout le monde travaille non seulement de manière active, mais aussi honnête pour la paix, je remercie beaucoup pour cette discussion qui était très importante aujourd'hui. Je remercie également le président Trump pour son soutien, le travail de son équipe avec notre. Președintele Franței a arătat cu degetul spre Rusia ca principal obstacol în negocierile de pace și a invocat sancțiunile economice, iar președintele Zelensky a cerut să nu fie făcute concesii în fața lui Putin. Nous sommes dans une situation où les États-Unis ont pris un rôle de médiateur et je salue le travail qui est conduit par l'équipe américaine sous l'autorité du président Trump. Les États-Unis d'Amérique, comme l'Ukraine, comme tous les Européens, veulent la paix. La Russie d'arrêter l'agression. Elle n'a donné aucun signal, aucune preuve en ce sens. La Russie, tant de fois, a déjà violé ses promesses, violé tous les accords qu'elle a signés. L'agresseur doit payer pour son forfait, pour l'agression. Discuțiile de la Paris au fost completate de cele cu lideri europeni și cu șefii NATO și Comisiei Europene. În paralel, s-a desfășurat și întâlnirea din Florida dintre negociatorul șef al Rusiei și emisarul lui Trump. Zelensky se va afla față în față cu negociatorul șef al lui Putin în Irlanda. În paralel, emisarul lui Trump este așteptat la Moscova de Putin.